Bună, draga mea, eu sunt Monica și astăzi te invit la o discuție ca între prietene despre iubirea de sine în cuvinte simple. Este subiectul meu preferat pentru că multă vreme m-am confruntat și am trăit pe pielea mea ce înseamnă neiubirea de sine. Și se spune că cele mai mari lipsuri ajung să-ți fie punctele forte și că acolo ajungi să fii cu adevărat un specialist. Se pare că nimic nu este întâmplător și probabil că și tu, dacă ai acum în fața ta și urmărești acest material, probabil că este cel mai potrivit moment ca să ai acces la această informație. Ți-am pregătit un material care îmi doresc să-ți fie de folos și pe care să îl găsești util chiar din momentul în care îl vei parcurge, pentru că este un material simplu din care vei afla în pași concreți cum anume să te simți mai bine în corpul tău, cum anume să te simți bine cu felul în care ești chiar în acest moment, cu felul în care arăți chiar în acest moment. Pentru că poate că și tu simți și ai simțit vreodată în viața ta cum este să ai complexe, cum este să te compari cu alte femei, cum este să îți dorești să fii cu totul și cu totul altfel sau în altă situație și poate că ai simțit deja că asta nu face decât să-ți determine o mare frustrare și o mare neliniște și nu te ajută cu nimic, nu te face cu nimic mai fericită și nu-ți rezolvă nicicum această problemă, această stare de rezistență și de a te opune felului în care tu ești de fapt construită. Ți-am pregătit un material în care vei afla cum anume să-ți privești corpul cu mai multă îngăduință, cu mai multă toleranță și cum să te împaci cu tine și să te iubești cu adevărat, nu doar la nivel teoretic, să înveți să te îmbrățișezi, să înveți să te prețuiești, să înveți să te iubești, să înveți să te pui pe primul loc. Și pentru că mai știu din experiență că este foarte important să te reconectezi cu energia feminină, ți-am pregătit și câteva exerciții și câteva informații despre energia feminină și energia masculină, despre manifestările în care noi ca femei ne regăsim în cele mai multe situații din viața noastră. Cele 4 manifestări ale femeii, caută acolo, identifică care este manifestarea ta predominantă, care ai vrea să fie manifestarea ta și ai să vezi că ai să obții mult mai multă claritate. Îmi doresc să te ajute acest material, să-l găsești util. Sunt la un e-mail distanță de tine. Parcurge în liniște fiecare exercițiu, răspundeți în timpul tău la fiecare întrebare pe care o să o găsești în acest material. Ia-te în serios și reîntoarce-te la tine. Ai să vezi că ai să găsești în interiorul tău acea putere creatoare cu care noi femeile chiar suntem înzestrate. Sunt aici pentru tine, eu cred în tine, sunt prietena ta, te țin de mână, te încurajez și am să am întotdeauna un cuvânt frumos și bun pentru tine. Ne vedem curând!